Spune-mi sincer, ție nu ți se pare când ieși afară din casă și te duci undeva înghiți praf? Adică pur și simplu ești cu... îl simți pe buze, în gât, peste tot. Deci praful ăsta este peste tot. Și pe stradă, pe trotuare, în case, peste tot. Deci exact așa cum ați văzut acolo, e cam peste tot. Și când zic peste tot, pur și simplu, oriunde te-ai merge cu mașina, oriunde ai vrea tu să te duci, dai peste praful ăsta care e peste tot, pe drum, gunoaie, porți și garduri pline de mărăcini. Și nu e vorba că e primăvară sau ceva, e tot timpul. Începând de primăvară, vară, toamnă, iarnă, nu contează. Iarna, bine, nu e praf, că n-are de unde, cu excepția când nu ninge, că și atunci se ridică. Dar cred că cel mai mult este primăvara și vara. Deci despre asta vreau să discutăm astăzi. Dacă vouă vi se pare normal să înghițiți praful ăsta peste tot și nimeni să nu ia nicio măsură, să nu ia nicio atitudine, absolut nimic. Nici autoritățile și nici oamenii. Deci simțul ăsta civic lipsește la foarte, foarte multă lume. Am fost până la București cu niște treabă și a trebuit cumva să traversez Bucureștiul. Deci când am ajuns la una din periferiile Bucureștiului, pur și simplu făceam cruce mașini. Deci ce e acolo de construcții este incredibil. Deci incredibil. Numai blocuri, case, blocuri, străzi neasfaltate. Deci e un dezastru complet. Adică pur și simplu navighezi cu mașina. Adică nu mai este că mai conduci, pur și simplu navighezi prin București. Cel puțin pe la periferie. Și în centru la fel, dar mă rog, sunt unele locuri în centru unde să spunem că se face curățenie mai frecvent și mai bine. Dar în rest e absolut jale cu praful ăsta. Și asta, deci e o chestie care nu poți să o eviți. Nici nu poți să zici că nu ți s-a întâmplat, că n-ai cum. Adică pur și simplu simți praful ăsta în gură, atât de puternic. Indiferent ce mașină ai tu, îl simți în gură după ce stai afară. Bine, dacă mergi pe jos e complet dezastru. Adică am făcut eu un video în care unul din sfaturi era să mergi cât mai mult pe jos, să faci cât mai multă mișcare. Deci dacă stai în zonele alea unde am fost eu ieri cu mașina, n-ai cum, deci e imposibil să faci nicio mișcare. Trebuie să duci direct la sală, că n-ai cum. Până și acum merg pe niște comuni, localități, chiar și pe aici, adică e foarte multă mizerie pe marginea drumului. Sunt pungi, cutii, garduri, pământuri de-astea abandonate. De aici e o râpă și scrie de vânzare. Pur și simplu e plină de mărăcini. Deci mărăcini și copaci uscați. Deci e părăsit. Adică o să discutăm imediat cam ce... Că mi-am făcut și eu un pic de research, să vedem adică cum alții fac și noi nu facem. Ce suntem? Noi nu avem tot două mâini, două picioare și un creier. Și sunt foarte multe metode, toată lumea le aplică, majoritatea țărilor le aplică, noi nu le aplicăm, din păcate. Nici noi autoritățile și nici noi oamenii. Că până la urmă se reduce și la simțul ăsta civic. Fiecare să-și facă curat în zona lui. Și acum, ca să nu exagerez să zic că în toată țara se întâmplă treaba asta, eu sunt undeva în sudul țării. Deci probabil că până alte părți o fi mai bine, nu știu. Eu vorbesc strict de zona asta de București și de sudul țării. Una din procedurile care duc la o lipsa a prafului pe stradă și o curățenie este pur și simplu alocarea de un buget mult mai mare către primării sau ce sunt ele care se ocupă de curățenie. Deci noi acum probabil că avem un buget infim. Mă gândesc eu că oamenii ăia de acolo de la primărie chiar se roagă să aibă ceva bani ca să țină oamenii în post să continue să facă curat. Deci el ar trebui făcut de 10 ori bugetul ăla, pentru că e vorba de cum trăiești tu, adică aerul care respiri, aerul care respiră copiii tăi. Deci pur și simplu e vorba de sănătatea ta. Deci acolo trebuie cel puțin de 10 ori bugetul ca să putem să ieșim la liman. Altfel nu, e imposibil. Deci asta ar fi o chestie. Bugetele astea foarte mult mărite pentru curățenie. Numărul 1, care eu consider fiind numărul 1, este problema construcțiilor. Așa cum știți că vă uitați în jurul vostru, toată lumea construiește ceva, începând de la renovarea unei case, construcția unui bloc sau construcția unui cartier de blocuri sau de case. Deci acolo nu am căutat pe internet să vedem care e legislația, dar vă zic că din punct de vedere al cum anume trebuie să construiești și ce condiții trebuie să îndeplinești, e zero, adică nu știu, bar n-am dacă există legislație acolo. Nu am văzut niciodată, nici acum, nici înainte, nu am văzut, să zicem că să construiești undeva o casă sau un bloc
și eu știu să fie pusă de-aia, folie de-aia de protecție, ceva pe acolo ca să nu iasă praful niciodată. Iar mașinile care merg pe stradă și alimentează, pur și simplu sunt contra cronometru, adică ea nu fac absolut nimic. Deci sunt grabele alea, le-am văzut în București pe acolo pe și ăsta care s-a făcut de centură. Nu e nimic acoperit. Deci nu contează ce cară, moluz, fier, calupi, ce o cara e, acolo nimic, niciuna nu era acoperită. Deci praful ăsta care se generează de la construcții, ăsta cred că e numărul 1. Deci pur și simplu noi nu ne dăm seama, dar e ca un nor așa, adică plutește peste toată țara, se duce peste tot. Construiești într-un loc probabil kilometri întregi în jurul lui, sunt plini de praf de la construcții. Deci acolo soluția e simplă, adică pur și simplu puse reguli în place și oamenii, dacă nu le respectă, amendați. Deci n-ai cum fără amenzi, fără pur și simplu să stai cu biciu pe constructori ăștia care ei merg contra cronometru pe profit, n-ai cum să ieși la liman. Asta e numărul 1, construcțiile. Asta să zicem că niște oameni normali își renovează o casă sau fac ceva. Sincer, ei nu știu care e legislația, adică nu-și dau seama ce trebuie să facă. Ei construiesc, sparg în casă, aruncă pe afară, se apă în pământ și așa mai departe, dar nu-și dau seama de mizeria și de praful care generează. Și ce văd eu că ar fi foarte simplu este un pic de educație, adică cineva trebuie să vină să le spună: uitați, vă apucați de construcții când le dau autorizația de construcții, că dacă nu ai autorizație nu mai discutăm de subiectul ăla. Când li se eliberează autorizația de construcții, li se spune exact regulile. Și spune: uite, trebuie să ai o folie de nu știu de care, întinsă pe nu știu unde, n-ai voie să faci asta, trebuie să lucrezi între orele X și Y, veniți și verificăm pe aici nivelul de praf și de mizerie care îl faci și așa mai departe. Și omul, când e conștient de ce trebuie să facă, face, că n-are cum să nu facă. Adică face pentru că îi spui că l-amendezi sau face pentru că are el un simț ăsta civic și îl interesează ce fac vecinii lui când el construiește. Am ieșit de acolo, de la Peco, și bineînțeles că în urma mea e diră de praf, pentru că nu ai cum. Și majoritatea stațiilor sau eu știu, depozitele astea de construcții sau diverse firme care și-au cumpărat o palmă de pământ pe marginea drumului și au făcut ceva acolo, nu au trotuare. Deci te duci, treci prin nisip, ridici tot praful în aer, intri la ei acolo, îți faci treaba, ieși, iar ridici tot praful în aer și ai plecat. M-am oprit aici ca să vedeți că, uite, sunt și unii care au grijă, vezi, acolo e curățat frumos, gardul tot frumos și restul nu mai e nimic. Deci vezi, sunt bucăți de astea multe de pământ unde nu vine nimeni să curețe nimic. Asta e o altă problemă. Te duci, cumperi o bucată de pământ, o abandonezi, nu vine niciodată să ai grijă de ea, crezi toți ciulinii, mărăcinii și toți boșcheți ăștia pe aici, după aia ia vântul, îi împrăște pe stradă, putrezesc frunzele alea și ne intră nouă în gură când ieșim pe stradă ca să ne plimbăm. Cam asta e, dar asta e altă treabă cu noi, adică simțul civic al omului că nu-și face curat acolo unde are el o bucată de pământ sau unde locuiește. Ok, nu știu unde sunteți voi, spuneți-mi în ce zona țării trăiți și cum e la voi, dacă e ca aici. Cu Bucureștiul sigur n-aveți cum să vă comparați, că acolo e jale pe vale, adică acolo e ceva care nu cred că poate fi trecut de nicio altă zonă a țării. V-am pupat, pa!